Hei, bine v-am găsit, suntem la primul episod de pe vlog. De fapt, unde o să vă prezint... În fine, unde o să mă prezint pe mine, pentru că bănuiesc că nu mă cunoașteți, nu aveți de unde să mă cunoașteți. Ideea mea cu vlogul... Cât timp? Acum câteva zile. Ideea este că prin acest vlog am să prezint... vlog. Am să prezint anumite clipuri interesante, că sunt de-abia la început. De-abia. Ok. Eu vă spun atât. Să-mi lăsați comentarii despre vlog, despre ce ați vrea să vedeți. Era să uit. Numele meu este Mihai. Și am să fac 17 ani. Și nu știu, sper să iese ok. Ok, deci cam asta a fost pentru astăzi, pentru primul episod. Bye!